Bună ziua frumoși mei pești, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom face etalarea despre provocare și surpriza lunii iunie 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia peștilor. Vom începe cu provocarea, bineînțeles, cu ghidarea ca să puteți să ieșiți cu bine, să treceți cu bine peste această provocare, iar apoi vom scoate surpriza și cărțile care vor acompania acea surpriză. Așadar, pești, provocarea lunii iunie, să vedem care este, dragii mei, pentru voi. Ok, se lasă așteptată. Cărțile se agită, poți fi și voi agitați. Să vedem. Au sărit 3 cărți, sunt prea multe, nu le voi lua, dar mă voi uita la ele. Un indiciu, o pistă avem aici pentru unii dintre voi, ar putea să fie o provocare pe plan financiar, așa, ca un detaliu, ce vrea probabil să ne spună un pic la început tarotul. Din punct de vedere financiar, să fiți frânați, îmi vine să spun. Atenție la, nu știu, poate vreți să faceți investiții sau colaborări. E ca și cum, stai puțin, mai gândește-te, nu te grăbi în momentul de față, în luna asta. Hai să vedem, ok, a sărit o carte, 7 de cupe, atenție, atenție, atenție. Provocarea este să nu-ți faci iluzii, nu te îmbăta cu apă rece. Ar putea să fie despre ce am vorbit mai devreme, cu partea financiară sau investițiile sau vreo afacere, vreun proiect pe care îl ai, da? O colaborare, pentru că era un 3 de monede acolo. Hai să vedem ce avem mai departe cu 7 de cupe, să vedem la ce se referă de fapt. Iluzie pe ce? Pe plan emoțional, pe plan de proiecte. Hai să vedem. Împărăteasa. Șapte de monede. Cavaler de spade. Da, aici avem o provocare și pe partea emoțională și pe partea de finanțe, da? Hai să mai vedem o carte și apoi povestim. Foarte interesant aici la voi. Ok. As de spade. Foarte relevant. Ok, dragii mei pești. În primul și în primul rând, una dintre interpretări de ce vrea să ne spună povestioara asta este vorba despre a-mi face iluzii, da? Iluzii și așteptări în a culege niște roade a unei investiții sau sunt tentat aici. Sunt tentat, da? Pentru că este o exagerare de imaginație, 7 de cupe, de aia se numește iluzie. Exagerez imaginându-mi că eu sunt o persoană abundentă care poate să facă investiții și să aibă rezultate de succes și așa mai departe. Până aici nu zice nimeni că nu poți să-ți faci iluzia. Nu zice nimeni că nu poți să ai vise, să nu ai, nu zice nimeni că nu poți să ai planuri, dar trebuie să fie planuri realiste. Atenție, pentru că aici e ceva ce, după cum am zis la început, am simțit să zic că te îmbeți cu apă rece. Atenție la partea financiară, poate fi în pericol pentru că te văd foarte, aici ești foarte încrezător în tine, dar ar trebui să evaluezi mult mai bine dacă sunt sau nu reale planurile tale, pentru că ai impulsul sau ești, hai să zicem așa, tentat să treci la acțiune, da? Ai foarte mult nerv și nerăbdare în tine ca să faci ceva, să pui pe piață ceva. Asul de spade vine și spune nu grăbi nimic, pune mâna și până nu ai claritate, până nu ești hotărât ce vrei de fapt, pentru că aici tu vrei prea multe și te îmbeți cu apă rece, cu de toate, până nu ai clar ce vrei,
nu trece la acțiune. Nu pot să spun altceva. Nu îmi pare rău, poate unii dintre voi, da, spuneți că nu interpretezi bine cărțile, că, nu știu, aici avem cărți pozitive, Asul de spade, Împărăteasa, 7 de monede. Da, puteți să ziceți orice, dar când îmi iese cartea asta ca provocare care spune ieși din balonul de săpun, eu nu pot să zic că o să-ți fie bine. Da? Nu pot. Acum tu faci cum vrei, treci la acțiune dacă vrei. Acum, pe plan emoțional, provocarea pentru unii dintre voi este cumva unde te îmbeți cu apă rece, este că pentru unii dintre voi este personal cu voi. E ca și cum eu cred despre mine tot ce e mai bun. Eu cred despre mine că am dreptul, aici împărăteasa și împăratul sunt cu drepturi, da? Au drepturi. Am dreptul să am așteptări și speranțe, într-un fel sau altul, de la persoana iubită. Așteptări pot fi iluzorii, atenție, poate că îi pui în cărcă partenerului că vrei să fie nu știu cum, vrei să fie un împărat ca tine și partenerul nu e un împărat, e un cavaler. Mai are până ajunge la împărat. Ideea este că dacă tu ai credința asta, că ai dreptul să impui, ai dreptul să îți dorești ca să fantazeezi într-un fel sau altul, da, aici e multă fantezie, că partenerul tău o să-și schimbe atitudinea, că poate să facă nu știu ce, că să fie mai nu știu cum, mai așa cum vrei tu, mai cum visezi tu. Aici e vorba de, din nou, realitate, vezi cu cine ai de-a face, că dacă tu ai de-a face aici cu o persoană care e impulsivă, o persoană agresivă verbal, o persoană care strântește așa, nu știu, poate un fel necioplit îmi vine să spun, da? Nu are eleganța la care tu poate visezi. Tu vrei o persoană elegantă și așa de la curte, cum ar veni, nu? Nobilă, și persoana asta nu are. Aici e vorba de nu te mai îmbăta cu apă rece, că n-ai cum să ajungi. Tu vezi cu cine de fapt joci. Vezi pe cine ai de fapt în viața ta. Pentru că dacă ai un nătărău, cum să zice, sau nici mai știu dacă e corect, bine, nătărău, dragii mei, că nu vorbim doar despre bărbați. Dacă ai o persoană de asta așa necioplită, cât de mult vrei tu să visezi că o să se ajungă vreodată să fie trebuie să vezi aici. E vorba de a nu mai trăi în iluzie, în speranță, în așteptări, chiar dacă tu crezi că meriți foarte multe. Da, poate meriți foarte multe, dar nu cu cine te acompaniază, îmi vine să zic. Ok, povestioarele sunt cam astea. Hai să vedem acum sfaturile, pentru că depinde cu ce te îmbezi tu aici cu apă rece, da? Cu ce iluzii te alimentezi. Provocarea este ieși din telenovela asta, ieși din poveste. E vorba despre a te pune pe tine, cumva nu a te împuternici, ci pur și simplu a vedea în tine calitățile cu care ești dotat. Pentru că marea preoteasă, nu știu de ce am zis marea preoteasă, împărăteasa conține cele 4 regine, da? Deci aici vorbim despre cele 4 elemente. Ești un lider înnăscut, ești o persoană puternică, ești o persoană care construiește, ești o persoană creativă, dar un exces de creativitate sau un exces de idealizare nu este bună pentru tine, ne spune împărăteasa. Împărăteasa este Pământ, este Venus, este ancorată în realitate, da? Primul lucru care ți se spune este să te ancorezi în realitate. Conectează-te la a vedea cu adevărat care e realitatea
Și de ce tu trăiești de fapt în iluzie? Cu ce te alimentezi? Care nu e real. Aici tu trebuie să fii realist. Da. 7 de monede este o carte a investiției, este o carte a analizei, este o carte a stai să văd, dacă plantez cartofi trebuie să iasă cartofi, eu nu pot să plantez aici gogoși. Da, mie îmi place să glumesc, dragii mei. Nu pot să plantez gogoși să-mi iasă cartofi, da? Deci aici realitatea, analiză. Analizează iluzia, nu altceva, nu pe tine. Da, tu ai foarte multe calități. Dar analizează-ți mintea, pentru că avem conotație de minte, tu ai nevoie să fii foarte destupat în momentul de față și să accepti faptul că poate alergi după cai verzi pe pereți. Dragii mei, eu habar n-am de ce îmi vin mesajele astea pentru voi. Nu știu pentru cine sunt. Ideea este că ești provocat să nu mai alergi după cai verzi pe pereți și așa de repede, că aici e vorba de mare viteză. Vreau să fac repede ce am aici în cap, da? Și aici nu e vorba de a face repede, e vorba de stai, analizează până când vezi bine ce rezultate poți avea în urma acestor acțiuni către bula aia care poate exploda în orice moment, da. Cam asta e ce văd aici, nu sunteți, e foarte bună provocarea, este o încercare destul de mare, da, pentru că peștii, dragii mei, peștii trăiesc în apă, aici avem multă apă. Peștii trăiesc în dubii. 7 de cupe este o carte a alegerilor, dar e o carte a dubiilor, pentru că nu știu, Doamne, ce-o fi bun pentru mine? Ești provocat nu să alegi, nu vine să zic să alegi, ești provocat să observi cu ce te alimentezi. Este o carte de alimentație exagerată a unei imaginații exagerate. Și de aia spun că ești provocat să vezi, pentru că avem 2 cărți de analiză și avem energia împărătese care ne vorbește despre împământare. Ești provocat să vezi cu ce te alimentezi. Și mai e o chestie aici cu cavalerul sau de spade, ca și cum ești și răzvrătit așa. Adică dacă cineva îți spune, vezi că te îmbezi cu apă rece, tu ai impulsul de a sări la gât cumva așa, nu? E ca și cum, ce faci, mă, vrei să îmi distrugi viziunea mea sau nu știu, aici e vorba despre o chestie de genul ăsta. Dacă e vorba despre afaceri, cum am văzut în acele 3 cărți care au ieșit, dacă tu, acolo era un 2 de monede, da? Tu când ai ideea de a te băga într-o colaborare probabil, într-o investiție sau o colaborare și dacă îți faci planuri și cineva zice, vezi că persoanele alea sau persoana aia nu prea cred să fie de încredere sau afacerea nu prea cred să fie benefică sau să dea rezultate, tu aici poți el să fii, după cum am zis așa, împotriva celor care zice că îți faci o iluzie. Analizează foarte bine, dragul meu pește, analizează foarte bine și fii foarte realist. Nu e o lună în care să investești impulsiv, da? Nu. Da, foarte interesant. Hai să vedem surpriza. Surpriza lunii iunie pentru pești. 2 cărți, la voi tot sar multe. Forța și 9 de cupe, atenție, vedem aici, ego, poate să fie foarte mare ego-ul tău în această perioadă, să nu te surprindă că ești cumva pe tronul narcisismului, egocentrism, atenție.
Da, sunt cărți pozitive, dar împreună astea două, pentru că tu aici poți să stăpânești foarte bine, să domini și să controlezi. Mm? Și asta ce face? În momentul în care avem putere, avem forță personală, putere personală, devenim narcisiști, egocentrici, dacă nu știm să controlăm, da? Să dominăm acel animal sălbatic. Animalul sălbatic este ego-ul nostru, nu această femeie, da? Deci aici e vorba despre asta și aici avem autostimă, deci e vorba despre băi, sunt atât de bine cu mine și sunt atât de, nu știu, mă simt atât de puternic încât atenție, atenție să nu cădeți în latura asta altă. Hai să vedem ce iese și apoi mai spune și altă variantă, pentru că nu are cum să fie doar vorba despre narcisism aici. Azi de băite, 3 de spade, moartea și 9 de băite. Dacă vorbim despre mare grijă aici, da, pentru cei care vă regăsiți, dragii mei, în energia de narcisism, egocentrism și așa mai departe, poate fi din cauza, e ca un fel de am schimbat placa, da? În luna asta, tu te vei simți așa și vei lua, nu, atitudinea ta va fi una de, știi cum se zice pe românește, bag piciorul toată lumea, aici eu sunt important, da? Deci aici e vorba despre nu mai vreau să mai las pe nimeni să mă calc în picioare și e o atitudine de impunere. E ca și cum tu îți impui, inclusiv ție, îți impui să fii cumva așa, să zici, aoleu, îmi vine așa dar nu vreau că eu sunt mai zăpăcită și zic multe prostii câteodată și nu vreau să vă fac să vă simțiți așa scârbiți într-un fel sau altul, așa că mă abțin mai bine. Avem o rană aici, da? Și ca un fel de întorc foaia, Domne, pentru că prea am stat și am suferit și m-au călcat în picioare și m-au umilit și mi-au făcut rău și așa mai departe, restul lumii, da? Cei care ți-au făcut rău. Și aici schimbarea de atitudine bruscă și într-o dată de aia spun că e surpriza, da? Devin eu ăla care calc pe toată lumea în picioare. Devin eu cel care preia puterea, preia controlul, pentru că Doamne iartă-mă, nu mai prostii îmi vin, Doamne iartă-mă, eu am o viață, da? Și eu de acum înainte așa mă comport. Aici foarte multă, da, esența de ego foarte mare este prezentă aici, în această etalare. E bine, toate lucrurile astea, toată suferința ta te-au transformat cumva în acest mic animal, să zicem. E ca un fel de, nu aș spune răzbunare, e ca un fel de vreau să le arăt că nu mă poate îngropa nimic și nimeni. Oricât de mult rău mi-au făcut, eu aici voi lua o atitudine sau voi avea o atitudine de, e ca și cum prefer să moară măta decât să moară mama, sau mă rog, să moară, nu să plângă, da? Era o chestie de genul ăsta, că mi-aduc eu aminte când eram în România, decât să plângă. Și eu am fraza asta de multe ori, decât să plângă mama, mai bine să plângă măta sau ceva de genul, da? Deci aici e vorba despre a arăta că nimeni nu poate cu mine. Și de aia recurg la atitudinea asta de foarte multă putere și, de ce nu, narcisism, da? Dar probabil că nu este ceva care te va ține mult timp, e ceva temporar, pentru că tu ai cumva ceva de demonstrat. Ceva te-a rănit atât de tare încât te-a transformat într-un fel de a făcut ca animalul din tine să iasă la suprafață. Nu e un lucru rău. Câteodată, pardon, am vrut să zic, câteodată este bine să arătăm această fațetă a noastră de puternic,
chiar dacă nu mai putem, e mai bine să arătăm că suntem puternici decât să ne îngroape alții, da? Eu asta simt aici, pentru unii dintre voi. Dacă aici povestea nu este despre egocentrism sau narcisism sau chestii de genul ăsta, aici vorbim despre recuperarea puterii personale, da? Recuperarea puterii personale într-un mod echilibrat. Avem aici semnul infinitului care ne arată echilibrul mental pe care îl ai, da? Sau îl vei avea, în urma unei văpăi așa care se aprinde în tine și zici probabil că același lucru, cum am zis mai devreme, îmi bag picioarele, m-am sturat să sufăr, da? Am nevoie să dețin din nou, să fiu eu stăpân pe mine. Și aici e vorba despre acea văpaie care, impulsul care zici, băi, am o viață, de ce să stau să sufăr, da? Mă ridic în picioare, preiau controlul asupra asupra vieții mele, asupra personalității mele, văd că am o viață pe care eu doar în mâna mea stă, pentru că de-aia vorbim despre forță, control și dominare, în mâna mea stă să mă fac bine, să am o autostimă foarte bună, în mâna mea stă să fac schimbări, nimeni nu îmi poate schimba circumstanțele sau nu îmi poate schimba viața, nu mă poate schimba pe mine decât eu însumi. Și aici vorba despre, ok, chiar dacă ți se pare complicată ți se pare complicat să domini sau să-ți domini, să fii tu stăpânul tău, chiar dacă va fi complicat, tu persistă, îmi vine să spun aici. Pentru că nouăle de bâte ne spune că chiar dacă tu crezi că nu o să poți, vei putea. E vorba de o încredere. Nouăle de bâte ne vorbește despre neîncrederea în ceilalți. Dar aici, în contextul ăsta, nu e vorba despre neîncredere. Aici este vorba despre tu trebuie, în primul și în primul rând, în tine să ai încredere că poți să te transformi, că poți să continui să deții puterea asupra ta sau să-ți recuperezi puterea. Despre asta e vorba, da? Foarte interesant. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!